Astăzi am primit în service acest iMac pe care proprietarul îl folosește zilnic pentru editare foto-video, care a venit la noi pentru o mentenanță completă și pentru a-i adăuga niște RAM în plus. N-am stat pe gânduri și le-am desfăcut. Pe interior arăta chiar decent, puține urme de praf, ceea ce este foarte normal. Dacă nu știați, așa arată un iMac în interior. După cum puteți vedea, are un hard de 2TB. Noi am recomandat proprietarului un SSD de 2TB pentru a se mișca mult mai bine, mai ales dacă edităm foto-video. Am curățat toate componentele, am schimbat și pasta termoconductoare și de asemenea am adăugat proprietarului și 16 GB de RAM. Pentru orice device ne poți contacta pe bubufixer.ro.